Imaginează-ți Rouenul, în anul 1431. Cerul e vopsit într-un roșu purpuriu, ca o rană deschisă, iar în Piața Veche flăcările se înalță, lacome, către cer. Acolo, legată de un stâlp, stă Jeanne d'Arc, fecioara din Orleans. Chipul ei, altădată plin de o lumină divină, este acum umbrit de fumul gros. În mulțimea adunată, un bărbat își ascunde fața sub gluga grea a unei mantii albastre. Este Gilles de Rais, mareșal al Franței, camaradul ei de arme. Pe obrajii lui lacrimile curg fierbinți. Dar nu plânge de frică sau de milă. Plânge pentru o iubire nerostită, o adorație pe care a purtat-o în tăcere. Pentru el, Jeanne nu era doar un simbol al victoriei Franței, nu era doar sfânta trimisă de Dumnezeu. Ea era însăși vocea îngerilor, era focul care îi aprinsese inima și îi dăduse un scop. El își amintește cum a cunoscut-o. Franța secolului al XV-lea era o țară îngenunchiată, sfâșiată de un război care părea fără sfârșit. Speranța era doar o amintire palidă. Din satele uitate ale Lorenei a apărut ea, o fată simplă, o țărancă ce spunea că aude vocile sfinților. Aceștia îi porunciseră să elibereze Franța și să-l încoroneze pe rege. Numele ei, Jeanne, era șoptit la început cu neîncredere, apoi cu o venerație crescândă. În același timp, în castelele impunătoare ale Bretaniei, un tânăr nobil, bogat și curajos visa la glorie pe câmpul de luptă. Gilles de Rais era un cavaler desăvârșit, un strateg priceput, dar sufletul său era gol, în căutarea a ceva mai presus de onorurile lumești. Destinele lor, atât de diferite, erau menite să se ciocnească într-un mod spectaculos. Când a întâlnit-o pe Jeanne, Gilles a văzut în ea mai mult decât o profetă. A văzut puritatea întruchipată, o forță a naturii divin inspirată. S-a dedicat ei și cauzei ei cu un devotament total, devenind garda ei de corp, umbra ei credincioasă pe câmpul de luptă. Alături de ea, a simțit pentru prima oară că luptă pentru ceva mai mare decât propria glorie. Au eliberat Orleansul, au zdrobit armatele engleze și au îngenunchiat în fața regelui încoronat la Reims. Pentru o clipă, părea că lumina a învins întunericul. Gilles credea că alături de ea nimic nu era imposibil. În ochii ei, el nu era doar un nobil, ci un cavaler al credinței, un protector al binelui. Legătura lor s-a forjat în zgomotul săbilor și în fervoarea rugăciunilor, o alianță unică între un mareșal al Franței și o fecioară sfântă. Dar soarta, asemenea unui zeu capricios, avea alte planuri. Jeanne a fost capturată, vândută englezilor și acuzată de erezie. Iar Gilles, neputincios, a privit de la distanță cum se pregătea cel mai mare sacrilegiu. Acum, în piața din Rouen, el privește cum preoții își termină rugăciunile. Jeanne ridică privirea spre cer. Pe buzele ei se așterne un zâmbet senin, plin de acceptare și credință, un zâmbet care lui Gilles îi sfâșie sufletul în bucăți. Este ultimul ei dar și cea mai grea povară a lui. Flăcările o învăluie, transformând trupul ei într-o torță vie. Mulțimea privește, unii cu teamă, alții cu o satisfacție crudă. Dar Gilles vede doar cum îngerul lui se înalță la cer. Când focul se stinge în sfârșit, din ea nu mai rămâne decât cenușă. Vântul o ridică și o poartă peste mulțime, o binecuvântare tăcută și un blestem deopotrivă. În acel moment de durere absolută, ceva se rupe în sufletul lui Gilles de Rais. Acolo, în mirosul de fum și de carne arsă, el face un jurământ. Un jurământ tăcut, șoptit doar propriei sale inimi frânte. Îi va răzbuna numele. Va face lumea să plătească pentru ceea ce i-a făcut ei. Dar răzbunarea este o cale întunecată, iar jurămintele făcute în agonia unei iubiri pierdute se transformă adesea în monștri. După moartea ei, Gilles s-a retras din viața publică, părăsind curtea regală și câmpurile de luptă care îi aduseseră faima. S-a închis în castelele sale, în special la Tiffauges, un loc care avea să devină sinonim cu groaza. Golul lăsat de Jeanne era un abis pe care a încercat să-l umple cu tot ce putea oferi lumea materială. A organizat spectacole de teatru grandioase, a cheltuit averi pe obiecte de artă, haine luxoase și banchete nesfârșite. Însă nimic nu putea alina durerea sau umple vidul spiritual. Lumina pe care o adusese Jeanne în viața lui dispăruse.
lăsând în urmă doar un întuneric copleșitor. Credința lui în Dumnezeu, care fusese atât de puternică datorită ei, s-a spulberat odată cu cenușa ei. Dacă Dumnezeu a putut permite ca o ființă atât de pură să aibă un asemenea sfârșit, atunci, în mintea lui Gilles, fie Dumnezeu nu exista, fie era un tiran crud, așa că a decis să se întoarcă spre opusul său. A început să se înconjoare de alchimiști și vrăjitori, promițându-le averi în schimbul cunoștințelor lor oculte. Obsesia lui nu mai era gloria militară, ci stăpânirea forțelor întunericului. Căuta piatra filozofală nu pentru aur, ci pentru putere. A început să invoce demoni, sperând să găsească în ei răspunsurile pe care cerul le refuzase. Dar pactul cu întunericul cere sacrificii. Și aici povestea lui Gilles de Rais ia o turnură înfiorătoare, transformându-l din eroul Franței într-unul dintre cei mai notori criminali din istorie. Căutarea lui pentru putere și răzbunare s-a transformat într-o sete de sânge. Cavalerul de odinioară, protectorul fecioarei, a devenit un monstru, un prădător. Ceea ce a urmat este prea întunecat pentru a fi descris în detaliu, dar istoria consemnează că, în anii care au urmat, sute de copii au dispărut din satele din jurul castelelor sale. Gilles de Rais, cel care odinioară lupta pentru a proteja inocența, a devenit cel mai mare distrugător al ei. Crimele sale erau atât de oribile, încât au dat naștere legendei lui Barba Albastră. Totul a început acolo, în piața din Rouen, în ziua în care el a pierdut-o pe singura femeie care îl făcuse să creadă în ceruri. Pierzând-o pe ea, și-a pierdut sufletul. Tragedia lui Gilles de Rais nu este doar povestea unui monstru, ci și povestea unei iubiri absolute și a unei pierderi devastatoare. Este un avertisment despre cum durerea ne poate transforma, despre cum absența luminii poate da naștere celui mai profund întuneric. Povestea lor nu este doar despre credință și foc, despre război și sfințenie. Este despre dragoste, pierdere și destin, despre cum o singură flacără poate aprinde o credință sau poate arde un suflet până la temelii. Gilles de Rais a fost judecat și condamnat la moarte, la fel ca Jeanne, dar în timp ce ea a murit ca o martiră, el a murit ca un monstru. Două destine, unite de istorie, dar separate pentru totdeauna de alegerile făcute în fața durerii. Moștenirea lor continuă să ne fascineze și să ne bântuie. Ea, un simbol al speranței nepieritoare. El, un memento al abisului în care poate cădea un om. Poate că, în final, singura lui mântuire a fost amintirea ei, amintirea acelei fete care i-a arătat, pentru o scurtă vreme, cum arată cerul. Vă mulțumesc că ați călătorit alături de mine prin această pagină întunecată, dar fascinantă a istoriei. Dacă v-a plăcut această poveste, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați pentru mai multe călătorii în trecut. Spuneți-mi în comentarii ce alte personaje istorice v-ar plăcea să explorăm împreună. Pe data viitoare, în zorii secolului al XV-lea, Franța era o rană deschisă. Războiul de 100 de ani, un conflict brutal ce părea fără sfârșit, sfâșiase pământul și inimile celor care îl locuiau. Regii își pierduseră gloria, poporul își pierduse credința, iar cerul părea să tacă surd la rugăciunile disperate. Dar uneori istoria nu este scrisă de regi sau de armate, ci de șoaptele auzite de un copil. Într-un sat mic, aproape uitat de lume, numit Domremy, în primăvara anului 1412, s-a născut o fată care avea să audă din nou vocile cerului. Numele ei era Jeanne, fiica unor țărani simpli, Jacques d'Arc și Isabelle Romei. Nu era un copil ca ceilalți. În loc să se joace, privea tăcută spre câmpurile verzi și se ruga nu cu teama sau obligația celor din jur, ci ca și cum ar fi vorbit direct cu îngerii. Când a împlinit 13 ani, într-o zi senină de mai, ceva s-a schimbat pentru totdeauna. Jeanne a mărturisit că a auzit pentru prima dată vocile sfinților, Arhanghelul Mihail, Sfânta Ecaterina și Sfânta Margareta. Vă puteți imagina reacția celorlalți. Un copil care pretinde că vorbește cu sfinții? O fantezie, o nebunie, poate chiar o înșelătorie. Nimeni nu a crezut-o. Dar Jeanne nu s-a clătinat. Credința ei era de neclintit. În nopțile reci se ridica din pat, îngenunchea și asculta. Acolo, între șoaptele vântului și cântecul greierilor,
ea primea o chemare ce părea imposibilă: să elibereze Franța și să-l ducă pe delfinul Charles, moștenitorul lipsit de speranță, la încoronare. În același timp, departe de modestia din Domremy, într-un castel impunător din Mașecul, un tânăr nobil își trăia propria chemare, una de sânge și oțel. Numele lui era Gilles de Rais. Născut în anul 1405, moștenitor al uneia dintre cele mai vechi și puternice familii din Bretania, Gilles fusese crescut pentru glorie și sabie. Orfan de mic, a crescut sub tutela unui unchi sever, Jean de Craon, care i-a insuflat o sete nestăvilită de putere. Dar în inima tânărului nobil, dincolo de armuri și de ecoul luptelor, se ascundea o sensibilitate pe care o ascundea cu rușine. Îi plăcea poezia, pictura, muzica. Adesea privea focul arzând în șemineu ca pe o ființă vie, cu un suflet misterios și fascinant. Când a venit vremea războiului, Gilles s-a alăturat armatei franceze, nu din credință în rege sau în Dumnezeu, ci dintr-o dorință pură de a deveni nemuritor, de a-și grava numele în paginile istoriei. Spada lui era precisă, curajul său, de necontestat. Inima lui însă era rece. A câștigat lupte, a văzut oameni murind, dar nimic nu-l mai emoționa. Până într-o zi când a văzut-o pe ea. Era primăvara anului 1429. Două lumi complet diferite erau pe cale să se ciocnească. Jeanne, îmbrăcată într-o armură simplă, mergea cu o siguranță uluitoare prin tabăra franceză de lângă Orleans. Cavalerii veterani o priveau cu un amestec de mirare și dispreț. O fată de țăran conducând o armată? Dar când vorbea, glasul ei aducea o liniște neașteptată, tăind până și zgomotul asurzitor al tobelor de război. Curios, Gilles de Rais s-a apropiat. A văzut o fată cu părul scurt, tuns băiețește, cu ochi limpezi ca cerul de după furtună și o privire ce părea să vadă dincolo de armura lui, direct în sufletul său gol. Ea nu l-a salutat cu mândria unui comandant, ci cu o blândețe neașteptată. Domnul ne-a trimis pe fiecare pentru un scop anume, i-a spus ea simplu. În acel moment, pentru prima dată în viața sa de războinic arogant, Gilles s-a tăcut. Cuvintele ei simple au lovit mai puternic decât orice sabie. De acolo, destinul lor a început să se împletească într-un mod dramatic. El, cavalerul cinic și rece, ea, fecioara sfântă, purtătoare de speranță. Au devenit umbre inseparabile pe câmpul de luptă. În fiecare bătălie, el îi era aproape, apărând-o nu doar din datorie, ci cu o furie aproape personală. În timpul celebrului asediu de la Orleans, pe 8 mai, când Jeanne a ridicat standardul alb în mijlocul unei ploi de flăcări și săgeți, Gilles a fost cel care a ținut linia acoperindu-i retragerea și asigurând o victorie ce părea imposibilă. După acel triumf, în ochii poporului, Jeanne era o sfântă trimisă de Dumnezeu. Dar în ochii lui Gilles, ea era mai mult de atât. Era lumina pe care o căutase toată viața, dar pe care simțea că nu o merită. Noaptea, în singurătatea cortului său, asculta vântul și își amintea vocea ei. Nu era o dragoste lumească, ci o fascinație mistuitoare, o legătură ce ardea fără să poată fi stinsă. Îi părea că Dumnezeu îi vorbise în sfârșit, dar prin ea. Și în același timp simțea că această apropiere era pedeapsa sa, o reamintire constantă a întunericului din propriul suflet. Jeanne vorbea mereu despre viziuni, despre sfinți și despre puritate. Gilles însă vedea în ea un foc pământesc, o pasiune care putea salva o națiune sau putea distruge un om. Pe măsură ce luptele continuau, credința ei creștea, iar sufletul lui se rupea în bucăți. Ea se ruga înainte de fiecare bătălie, îl binecuvânta și cu o inocență dureroasă îl numea frate de arme. Dar pentru el cuvântul frate suna ca o rană deschisă. Punctul culminant al gloriei lor a venit la Reims, când delfinul a fost încoronat regele Charles al VII-lea, împlinind profeția Ioanei. Gilles a privit-o de la distanță. Ea era îngenunchiată, cu lacrimi de bucurie pe obraj, o imagine a purității absolute. Ea este Franța, a gândit el cu amărăciune, iar eu sunt doar sabia ei. Dar gloria este un dar scurt și perfid. După încoronare, Jeanne a devenit incomodă. Politicienii și clerul care o folosiseră au început să o privească cu suspiciune.
O fată care vorbea cu îngerii și avea puterea de a mișca masele, devenise o amenințare pentru ordinea stabilită. Gilles, acum mareșal al Franței, a încercat să o apere, dar puterea lui militară, cândva imensă, se topea în fața intrigilor viclene de la curte. În anul 1430, inevitabilul s-a produs. Jeanne a fost capturată de burgunzi la Compiègne și vândută englezilor. Gilles a aflat vestea prea târziu. A galopat spre Rouen, dar era deja închisă, judecată de un tribunal bisericesc vândut, acuzată de erezie. A încercat să o vadă, să intervină, dar porțile cetății s-au închis în fața lui, la fel cum cerul părea să se fi închis pentru el. În ziua de 30 mai, anul 1431, a privit de departe fumul ridicându-se deasupra pieței din Rouen. A privit flăcările urcând spre cer. Niciun strigăt, nici o rugăminte nu i-au mai scăpat de pe buze. Doar lacrimi tăcute și amare, curgând peste armura de fier ce-i devenise o închisoare. După acea zi, cavalerul Gilles de Rais a dispărut din lumină. S-a retras pe domeniile sale, iar întunericul pe care îl ținuse în frâu a preluat controlul. Ani mai târziu, numele lui avea să fie rostit cu groază, asociat cu crime de neimaginat, devenind personajul istoric din spatele legendei lui Barbă Albastră. În schimb, legenda Fecioarei din Orleans avea să strălucească mai puternic ca niciodată, transformând-o într-un simbol etern al Franței. Dar undeva în acea poveste tragică rămâne o întrebare. Ce se întâmplă cu un om când lumina vieții sale se stinge? Pentru Gilles de Rais, focul din piața din Rouen nu s-a stins niciodată, pentru că în flăcările ce i-au ars trupul Jeanei, el și-a pierdut pentru totdeauna sufletul. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-a plăcut această poveste despre lumină și întuneric, despre credință și disperare, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Ne revedem data viitoare cu o nouă pagină fascinantă de istorie. După ce flăcările au mistuit trupul Jeanne d'Arc, în ziua de 30 mai, anul 1431, lumea a rămas tăcută. Dar Gilles de Rais nu mai aparținea acestei lumi. Inima lui era un câmp ars, iar sufletul, o fantomă pierdută între amintiri sfâșietoare și coșmaruri nesfârșite. În nopțile lungi sub cerul rece, plin de stele, Gilles se plimba prin coridoarele goale ale castelului său din Machecul. Fiecare pas răsuna ca un ecou al trecutului, iar în tăcere auzea vocea Jeanei, limpede și sfâșietoare, care îl chema și îl mustra deopotrivă. Amintirile îl loveau ca niște fulgere. Prima lor întâlnire pe câmpul de luptă de la Orleans, victoria pe care au împărțit-o, râsul ei curat, scăpat printre armuri. Toate acestea se amestecau acum cu un sentiment copleșitor de frică și vinovăție. Gilles simțea că nu doar dragostea pierdută îl mistuie, ci însăși chemarea divină pe care Jeanne o purta în sufletul ei, o chemare pe care el, în naivitatea lui, nu o înțelesese niciodată cu adevărat. Anii treceau, dar Gilles rămânea prins între două lumi. Pe de o parte era lumea luminoasă și pură reprezentată de Jeanne, pe de altă parte era lumea întunecată, dominată de propriile sale obsesii și dorințe ascunse. Cavalerul, odată glorios și curajos, căzuse pradă tentațiilor și umbrelor din propria sa inimă. Prin toată Franța, poveștile despre el începuseră să circule ca șoaptele vântului. Se vorbea despre un bărbat bogat și puternic, care se transformase într-un tiran singuratic, înconjurat de frică și mister. Castelul său devenise un loc de care oamenii se temeau. Pe măsură ce reputația lui se degrada, coșmarurile deveneau tot mai vii. În vise, Jeanne îi apărea cu ochii plini de foc, arătându-i armura ei în flăcări și sângele care părea să-i curgă de pe mâini. Fiecare sunet, fiecare adiere de vânt îi aducea aminte de glasul ei. Adesea se trezea urlând, cu trupul scăldat în sudoare, retrăind în minte ultima ei zi la Rouen. Inima îi se frângea în fiecare noapte, dar nu exista nicio alinare. În timpul zilei, Gilles încerca să se refugieze în bogăție și putere. Organiza turniruri fastuoase, călătorii prin ținuturile sale și întâlniri cu alți nobili, dar nimic nu-l putea consola. Chiar și înconjurat de oameni, simțea prezența constantă a Jeannei. O vedea în ochii inocenți ai copiilor, în lumina palidă a lunii, în umbrele adânci ale pădurii. Și în fiecare clipă, dorința de a o răzbuna,
de a păstra vie flacăra purității ei, creștea în sufletul său, transformându-se treptat într-o obsesie periculoasă, care avea să-l consume în întregime. În anul 1433, Gilles s-a retras complet într-o lume și mai întunecată, înconjurat de slujitori loiali și de secrete care deveneau tot mai greu de ascuns. În această izolare autoimpusă a început să strângă comori și artefacte rare, dar mai ales tăceri. Încerca să recreeze lumea Jeanei prin obiecte, armuri vechi, stegulețe de luptă, mici amintiri materiale, totul într-o încercare disperată de a opri timpul, dar cu cât încerca mai mult, cu atât prezența ei devenea mai apăsătoare, mai greu de suportat. În același timp, Franța începea să se vindece după război. Oamenii ridicau biserici și monumente în memoria eroinei care le salvase patria. Gilles privea aceste ceremonii de la distanță, neputincios și plin de furie. În fiecare rugăciune, în fiecare laudă adusă Jeanei, simțea cum un alt ciop din sufletul său se sparge. În singurătatea sa, conversa cu fantoma ei, recunoscându-și greșelile și slăbiciunile, dar știa că era prea târziu pentru mântuire. Această tortură interioară l-a transformat pe Gilles de Rais într-un om tot mai instabil și imprevizibil. În anul 1434 au început să apară zvonuri despre dispariții misterioase și fapte teribile petrecute în castelul său. Oamenii vorbeau în șoaptă despre cum Gilles, în încercarea sa de a recrea legătura cu Jeanne, căuta ritualuri interzise și obiecte oculte, sperând să aducă înapoi sufletul ei pierdut. Cei mai curajoși ocoleau castelul, iar cei care rămâneau în apropiere spuneau că simt privirea rece a unei prezențe nevăzute. O prezență care le pătrundea până în adâncul inimii. Cu fiecare an ce trecea, obsesia lui Gilles creștea, iar izolarea sa devenea mai adâncă. Lacrimile și regretul nu mai erau de ajuns. În nopțile fără lună, își imagina că Jeanne îi vorbește de după cortină, spunându-i că îl așteaptă și că îl judecă. Vocea ei, odată blândă și caldă, devenise acum acuzatoare, tăioasă ca o lamă. Această combinație fatală de iubire pierdută și vinovăție copleșitoare l-a împins către decizii din ce în ce mai întunecate, transformându-l într-un personaj care umbla la granița dintre legendă și groază, prins între trecutul glorios și propriile sale umbre. Dar chiar și în mijlocul acestui întuneric, Gilles nu a uitat niciodată adevărul. Jeanne îl atinsese într-un fel în care nimeni altcineva nu o făcuse vreodată. Pentru el, fiecare clipă era încărcată de dorința de a o revedea, chiar dacă doar în amintire. Fiecare obiect, fiecare loc, fiecare ecou al vântului îi amintea că a existat o femeie care l-a făcut să creadă într-un ideal mai înalt. Pierderea ei l-a transformat în om și monstru deopotrivă. În ultimele luni ale anului 1435, autoritățile au început să-l urmărească, iar istoria începea să-l lege de crimele despre care se știa încă prea puțin. Dar pentru el, toate acestea erau doar niște umbre trecătoare. Adevărata sa povară era dragostea și vinovăția pe care le purta pentru Jeanne. Chiar și în fața judecății, în fața mulțimilor și a cronicarilor, sufletul său rămânea prizonier între focul purității ei și întunericul propriei sale disperări. Și totuși, în adâncul conștiinței sale, exista un fir subțire de speranță. Poate, într-o altă viață, într-un alt timp, Jeanne ar fi putut să-l privească din nou, să-i atingă mâna și să-i spună că nu era prea târziu pentru iubire. Dar acest fir era fragil, iar fiecare zi îl făcea mai subțire, mai aproape de o prăbușire totală. Vă mulțumesc că ați urmărit povestea tragică a lui Gilles de Rais. Dacă v-a plăcut acest material, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canalul nostru pentru mai multe povești fascinante din istorie. Pe curând, după căderea sa, numele lui Gilles de Rais stârnea frică și uimire în întreaga Franță. În anul 1436, legendele despre el se împleteau deja cu realitatea. Cavalerul care fusese odată un erou al Franței, luptând alături de Ioana d'Arc, se transformase într-un simbol al obsesiei, al unui suflet umbrit de durere. Castelul său din Machecul devenise o cetate a misterului. Șoaptele servitorilor și vântul care șuiera printre zidurile de piatră păreau să poarte vocea Ioanei, o amintire constantă a luminii pe care Gilles o pierduse. El se izola tot mai mult.
prizonier între amintiri glorioase și coșmaruri chinuitoare, undeva la granița dintre realitate și vis. Fiecare noapte era un tablou viu, plin de umbre și lumini intermitente, în care Ioana îi apărea în diferite forme. Uneori era tânără și senină, zâmbindu-i ca în zilele de glorie. Alteori, chipul ei era acuzator și sever, privirea ei pătrunzându-l până în adâncul sufletului. Pentru Gilles, fiecare clipă de singurătate era o sentință, o condamnare la o suferință fără sfârșit și amintea cu o claritate dureroasă fiecare moment petrecut împreună, fiecare victorie câștigată sub standardul ei. Era ca și cum universul îi cerea acum să plătească un preț uriaș pentru privilegiul de a fi fost în preajma ei, o prezență pe care simțea că nu o meritase niciodată cu adevărat. În timp ce Gilles se retrăgea în lumea sa interioară, în afara zidurilor castelului, zvonurile despre comportamentul său ciudat se răspândeau ca focul. Dispariții misterioase și acțiuni bizare au început să atragă atenția autorităților, care au demarat investigații. Dar Gilles, cu inteligența sa ascuțită, era mereu cu un pas înainte. El ascundea adevărul, construind o lume paralelă în care realitatea brutală și fantasma idealizată a Ioanei coexistau într-un echilibru precar. În ochii săi, nimeni nu putea înțelege durerea profundă și iubirea nespusă care îl mistuiau pe dinăuntru. În aceste luni de izolare, Gilles a început să țină jurnale și să scrie note secrete. Era modul lui de a păstra legătura cu Ioana, chiar dacă doar prin cuvinte și prin obiectele care îi aminteau de ea. Fiecare piesă de armură, fiecare steguleț zdrențuit și fiecare medalion pe care îl atinsese devenea o punte fragilă între lumi. Însă aceste gesturi nu îi aduceau alinare. Dimpotrivă, nu făceau decât să îi adâncească obsesia și suferința, transformând o dragoste cândva pură într-un blestem chinuitor. În paralel, istoria își urma cursul. Franța se ridica încet din cenușa războiului de 100 de ani, iar oamenii o comemorau pe eroina care le salvase țara. Gilles însă nu putea participa la nicio ceremonie. Prezența copleșitoare a Ioanei în memoria colectivă îi sfâșia sufletul. În fiecare rugăciune înălțată pentru ea, în fiecare laudă adusă curajului ei, el simțea un amestec toxic de vinovăție și dorință. Știa că nicio putere din lume, divină sau pământească, nu-l va putea elibera de umbrele care îl urmăreau. Sufletul lui era legat de cel al Ioanei pentru eternitate. În anul 1437, Gilles a început să piardă complet controlul. Puținii care îl mai întâlneau îl descriau ca pe un om complet schimbat. Ochii lui ardeau cu un foc nevăzut, iar vorbele îi erau pline de viziuni criptice și avertismente sumbre. Obsesia lui pentru Ioana îl transformase într-un personaj la granița dintre legendă și coșmar. Se spunea că umbla singur prin păduri și pe câmpuri, vorbind cu fantoma ei, cerându-i răspunsuri, iertare sau chiar pedepse. În acest timp, reputația sa devenea tot mai întunecată. Acuzații de fapte monstruoase începeau să se contureze, iar oamenii se temeau de el nu doar pentru puterea sa de nobil, ci și pentru presupusa lui legătură cu forțe nevăzute. Poveștile despre dispariții, ritualuri misterioase și comori ascunse în adâncurile castelului său circulau cu o intensitate tot mai mare. Dar Gilles, în mintea sa chinuită, nu era motivat de răutate. El era mânat de o dorință disperată de a regăsi acea legătură specială cu Ioana. O legătură pe care o simțea pierdută pentru totdeauna. Fiecare act al său, oricât de întunecat, era o încercare eșuată de a o aduce înapoi, de a recrea puritatea acelor zile de luptă și credință. Pe măsură ce anii treceau, izolarea lui Gilles devenea absolută. Castelul său s-a transformat într-o lume a umbrelor, un mausoleu al amintirilor sale. În nopțile fără lună, când tăcerea era deplină, vocea Ioanei revenea, șoptindu-i despre iubirea pură pe care o împărțiseră, despre credința pe care el o pierduse și despre destinul glorios care îl abandonase. Gilles trăia suspendat între trecut și prezent, între legendă și realitate. Fiecare gest al său era marcat de o dualitate chinuitoare, dorință și vinovăție, dragoste și disperare. Și totuși, chiar și în această cădere vertiginoasă, el păstra un fir subțire de speranță.
Poate că într-o altă viață, dincolo de moarte, Ioana l-ar fi putut privi din nou cu dragoste și iertare. Dar acest fir fragil era constant amenințat de umbrele întunecate ale propriilor sale acțiuni. Astfel, legenda lui Gilles de Rais începea să fie scrisă. Un amestec tragic de eroism pierdut, obsesie devoratoare și o tragedie de proporții antice. O poveste care avea să rămână adânc întipărită în memoria Franței și să fascineze generațiile viitoare. Chiar și așa, Gilles nu era complet pierdut. În adâncul sufletului său, flacăra Ioanei încă ardea. Era un foc care, în același timp, îl mistuia și îl purifica. Dar fiecare încercare disperată de a-i urma lumina, de a o regăsi sau de a o reconstrui, îl aducea cu un pas mai aproape de prăbușirea finală și inevitabilă. În această tensiune sfâșietoare între iubire și obsesie, Gilles de Rais își trăia fiecare zi ca pe un testament viu al trecutului său glorios și tragic. Chiar oamenii au început să șoptească despre el ca despre omul care a iubit și a pierdut mai mult decât orice alt muritor. Vă mulțumesc că ați urmărit această poveste până la capăt. Dacă v-a plăcut și vreți să descoperiți și alte figuri fascinante ale istoriei, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canal. Pe data viitoare, anii treceau lăsând în urmă un gol tot mai adânc în sufletul lui Gilles de Rais. Castelul său, odinioară un bastion al gloriei și opulenței, se transformase treptat într-o închisoare a obsesiei și a remușcării. Ajunși în anul 1438, îl găsim pe Gilles singur, înconjurat doar de umbrele trecutului său, simțind din plin povara ireversibilă a alegerilor pe care le-a făcut. Fiecare obiect, fiecare relicvă, fiecare colț al castelului care îi amintea de Jeanne, era un memento dureros al iubirii pierdute și al unei responsabilități pe care nu o mai putea purta cu demnitate. În satele din jur, zvonurile despre comportamentul său excentric și despre dispariții misterioase se înmulțeau ca ciupercile după ploaie. Țăranii șopteau îngroziți despre strigăte care sfâșiau tăcerea nopții în pădurile din apropiere, despre lumini ciudate ce dansau la ferestrele castelului și despre umbre care păreau să se miște fără a avea un trup. Gilles trăia suspendat între realitate și halucinații, din ce în ce mai convins că Jeanne îi vorbește de dincolo de moarte. Credea că ea îi cere să o urmeze, să învețe prin el ce înseamnă adevărata credință. Fiecare suflare a vântului îi se părea un ecou al vocii ei, fiecare freamăt al unei frunze, o atingere nevăzută. În tot acest timp, Franța, țara pentru care luptaseră împreună, continua să se vindece și să se reconstruiască. Orașe precum Orléans și Chinon își comemorau eroina, iar amintirea Jeannei devenea tot mai vie, un simbol al libertății și credinței pentru toți. În contrast, Gilles se simțea complet înstrăinat, un exilat în propria sa țară, pierdut între lumina orbitoare a memoriei ei și propria sa umbră, tot mai întunecată. Încercările sale disperate de a controla trecutul, fie prin bogăție, fie prin putere, se dovedeau inutile. Iubirea pierdută îl mistuia din interior, transformându-l într-un om tot mai izolat, tot mai de temut. Anul 1439 a adus cu el primele investigații oficiale. Faptele lui Gilles de Rais nu mai erau doar subiect de bârfă la colț de stradă. Deveniseră ținta unor anchete secrete, iar acuzațiile grave păreau să-l urmărească la fel de insistent ca umbrele Jeannei. Fiecare pas greșit, fiecare gest de obsesie, era acum observat cu atenție și notat. Cu toate acestea, Gilles rămânea captiv în același cerc vicios, sfâșiat între dorința de răzbunare împotriva celor care i-au luat-o și nevoia disperată de a-i păstra amintirea pură, neîntinată. Pentru el, mântuirea nu mai părea o opțiune. Fiecare decizie greșită îl împingea și mai adânc în abis, apropiindu-l inexorabil de colapsul total. În anul 1440, izolarea sa a devenit absolută. Refugiat în castelul de la Machecoul, Gilles a început să-și construiască o lume proprie, o lume secretă. A creat camere ascunse, săli de meditație și biblioteci oculte, căutând cu frenezie răspunsuri în cărți interzise și ritualuri obscure. Încerca să reconstruiască o realitate alternativă, una în care Jeanne ar fi putut încă să existe alături de el. Dar fiecare încercare era sortită eșecului. Fiecare obiect care îi amintea de ea, în loc să-i aducă alinare,
îl arunca într-o spirală tot mai profundă de durere și vinovăție. Povestea lui Gilles începea să se împletească nu doar cu groaza și misterul, ci și cu fascinantul paradox al iubirii duse la extrem, la obsesie. Cei care din întâmplare sau din curaj nebun îl mai întâlneau în acea perioadă, îl descriau ca pe un om care părea simultan viu și mort, prezent și absent. Ochii lui, spuneau ei, ardeau cu flăcări nevăzute, o fereastră către un suflet chinuit. În nopțile fără lună, Gilles se plimba la nesfârșit prin sălile goale ale castelului său, având senzația constantă că este urmărit. Simțea că fiecare colț întunecat, fiecare umbră jucăușă, îi șoptește cu glasul Jeannei. Era o tortură autoimpusă, o penitență fără sfârșit. În anul 1441, presiunea devenise de nesuportat. Zidurile realității se prăbușeau în jurul lui. Gilles era complet sfâșiat între dorința sa de a păstra puritatea imaculată a amintirii Jeannei și nevoia instinctivă de a supraviețui într-o lume reală care îl judeca și îl condamna deja. Simțea, zi de zi, cum inima îi se sfărâmă, bucată cu bucată. Cavalerul de odinioară, eroul care câștigase bătălii epice și admirația unui popor întreg, se transformase într-un prizonier. Prizonierul propriei iubiri pierdute. Prizonierul unei legende care, în loc să-l înalțe, îl strivea și nu-i dădea nicio cale de eliberare. În ultimele sale luni, Gilles a pierdut aproape complet contactul cu realitatea. În nopțile reci de iarnă, se spunea că vorbea singur ore în șir, că plângea și râdea în același timp, de parcă fantoma Jeannei ar fi fost chiar acolo, în cameră, lângă el. Fiecare pas pe care îl făcea, fiecare gest, fiecare obiect pe care îl atingea, devenise un simbol al iubirii sale pierdute și al propriei condamnări. Și totuși, chiar și în mijlocul acestei prăbușiri psihice totale, un fir subțire de speranță îi mai rămânea. Poate că într-un alt timp, într-o altă viață, Jeanne l-ar fi putut ierta. Poate că l-ar fi privit din nou cu aceeași afecțiune și încredere, dar chiar și această speranță era fragilă, ca o sticlă fină gata să se spargă. În fața judecății istoriei și mai ales în fața propriei conștiințe încărcate de vinovăție, Gilles înțelegea, în momentele sale de luciditate, că nu există cale de întoarcere. Blestemul acestei iubiri pierdute îl transformase într-un simbol viu al pasiunii și al tragediei. Legenda sa se împletea de acum ireversibil cu memoria nepieritoare a Jeannei d'Arc. Și totuși, chiar și în pragul distrugerii totale, Gilles de Retz nu a încetat nicio clipă să caute vocea Jeannei în șoapta vântului, să caute lumina ei în bezna nopții, să înțeleagă o iubire și o credință care în final l-au depășit cu mult. În această luptă dramatică între iubire și obsesie, între legendă și realitate, Gilles de Retz a devenit o enigmă. Un cavaler al luminii pierdute, un om prins pentru eternitate între flăcările unei pasiuni imposibile și umbrele întunecate ale propriului suflet. Un mister care continuă să fascineze generații întregi. Vă mulțumesc că ați urmărit această poveste până la capăt. Dacă v-a plăcut și vreți să descoperiți și alte enigme ale istoriei, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul nostru. Pe curând, anul 1442. Pentru Gilles de Retz, lumea își pierduse complet culoarea. Castelul său din Machecul, cândva un refugiu plin de viață, devenise un labirint al umbrelor și al amintirilor. Fiecare perete, fiecare armură, fiecare obiect păstra o urmă a prezenței ei, a Jeannei. Dar nu singurătatea îl măcina, ci vinovăția. O vinovăție nemiloasă, ca o umbră care nu-l părăsea nicio clipă. În fiecare dimineață se trezea cu sentimentul amar că a trădat lumina pe care Jeanne o adusese în viața lui. Ce mai contau victoriile, onorurile sau bogățiile? Totul părea inutil în fața faptului că pierduse totul. Iubirea pură, chemarea divină, destinul care îi se dezvăluise prin vocea ei. Fiecare șoaptă a vântului îi aducea în minte imaginea flăcărilor de la Rouen și glasul ei, care părea să-l mustre dincolo de moarte. În timp ce Franța își revenea din război, numele lui Gilles de Retz începea să fie rostit cu groază și uimire. Poveștile despre dispariții misterioase, despre ritualuri secrete și acte de o cruzime de neimaginat circulau pe la colțuri. Dar nimeni nu înțelegea cu adevărat că blestemul cavalerului nu stătea doar în faptele sale,
ci în sufletul său sfâșiat de pierderea Jeannei. Gilles trăia captiv între două realități, una tangibilă, dominată de frica pe care o inspira și de judecata oamenilor, și alta invizibilă, bântuită de prezența constantă a femeii pe care nu o mai putea atinge niciodată. El era omul care odată atinsese cerul, doar pentru a se prăbuși în cel mai adânc abis. În nopțile fără lună, Gilles se lăsa pradă amintirilor. Își amintea fiecare clipă petrecută alături de Jeanne. Râsul ei, privirea senină, curajul incredibil pe care îl inspira tuturor. Aceste amintiri erau în același timp o binecuvântare și un blestem. Ele îl făceau să simtă că viața încă pulsează în el, dar îi aminteau și de durerea sfâșietoare a imposibilității de a retrăi acele momente. Cu fiecare zi, obsesia sa se adâncea, iar vinovăția îi modela fiecare decizie, fiecare gest, fiecare gând. Gilles nu mai era doar un nobil căzut în disgrație, devenise întruchiparea durerii provocate de o iubire pierdută. Pasiunea care îl înălțase odată, acum îl distrugea lent, transformându-l într-un monstru în ochii lumii. Anul 1443, zvonurile au devenit acuzații. Autoritățile au început să strângă dovezi împotriva lui. Anchetatorii și oamenii curții vorbeau despre dispariții, despre cruzime și ritualuri obscure. Dar Gilles părea absent, prins între lumea reală a istoriei și cea a obsesiei sale interioare. În timpul interogatoriilor, privea parcă prin oficiali, căutând umbra Jeannei în ochii lor. Simțea că fiecare privire este o condamnare, fiecare gest un ecou al iubirii pe care o pierduse pentru totdeauna. Lumea îl judeca pentru crimele sale, dar el se simțea judecat pentru că nu reușise să o salveze pe ea. Chiar și sub această presiune imensă, Gilles nu și-a pierdut complet umanitatea. În secret scria, umplea jurnale și pagini întregi cu reflecții despre Jeanne, despre credință, despre iubire și pierdere. Fiecare cuvânt era un legământ tăcut, o încercare disperată de a păstra lumina ei vie în întunericul care îi cuprinsese sufletul. Încerca să-și justifice faptele, să găsească un sens într-o lume care deja îl condamnase. Dar, cu fiecare rând scris, simțea că se îndepărtează tot mai mult de mântuire și se afundă și mai adânc în propria sa tragedie, în propria sa nebunie. În aceste luni tulburi, Gilles a început să înțeleagă ceva profund. Obsesia sa pentru Jeanne nu mai era doar un blestem personal, devenise o legendă, o parte din istorie. Fiecare om care auzea de Gilles de Rais îl asocia cu groaza, cu misterul, dar și cu o iubire pierdută care devenise periculoasă. Simțea că lumea îl privește prin ochii Jeannei, o privire plină de iubire, dar și de judecată, blândă, dar neiertătoare. El nu mai era doar un om, ci un simbol al modului în care cea mai pură iubire se poate transforma în cea mai întunecată obsesie. Anul 1444. Gilles se retrăgea tot mai mult în sine. Zidurile castelului deveniseră zidurile minții sale. Își dorea cu ardoare să se desprindă de trecut, să-și spele păcatele și să găsească pacea, dar fiecare încercare îl aducea mai aproape de prăbușire. În singurătatea sa, își amintea cu o intensitate dureroasă momentul în care Jeanne îl privise pentru prima dată. Ochii ei limpezi păreau să vadă tot ce era ascuns în inima lui, atât lumina cât și întunericul. Acea privire îl bântuia, îl inspira și în același timp îl condamna. Vinovăția îl mistuia, dar nu putea renunța la amintirea ei. Era singurul lucru prețios care îi mai rămăsese. Gilles știa, în adâncul sufletului său, că nu există împăcare între iubirea pe care o purta pentru Jeanne și faptele teribile pe care le comisese. Fiecare zi era o luptă crâncenă între dorința de mântuire și umbrele trecutului care îl trăgeau înapoi. Castelul său nu mai era un cămin, ci un sanctuar al memoriei și, în același timp, o închisoare a suferinței. Un loc straniu, unde iubirea, obsesia și vinovăția coexistau într-un echilibru fragil și periculos. Blestemul său nu era doar pierderea Jeannei, ci însăși natura devastatoare a iubirii absolute. În final, el a înțeles. În fiecare șoaptă a vântului, în fiecare umbră care dansa pe pereți, el simțea că ea îi vorbește, că îl urmărește și că nu-l va părăsi niciodată. Această certitudine l-a transformat într-un simbol viu
al iubirii pierdute, al pasiunii duse la extrem și al tragediei, lăsându-ne cu o întrebare care arde și astăzi. Cum poate un om să trăiască purtând în același suflet cea mai pură iubire și cea mai neagră vinovăție? Vă mulțumesc că ați urmărit această poveste până la capăt. Dacă v-a fascinat călătoria în trecutul întunecat al lui Gilles de Rais, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați pentru mai multe istorii la fel de captivante. Pe data viitoare, anii treceau nemilos, lăsând în urmă doar ecouri și umbre. Ne aflăm în anul 1450, iar Gilles de Rais, odinioară un erou al Franței, este acum un om singur, bântuit de amintirea Jeanne d'Arc. Castelul său impunător din Mașecul, cândva un simbol al puterii și prestigiului, a devenit un sanctuar al durerii. Aici, între zidurile reci de piatră, iubirea sa pierdută și vinovăția copleșitoare coexistau într-o armonie macabră. Gilles înțelegea perfect că nu există scăpare de trecut. Fiecare pas greșit, fiecare decizie îndoielnică, fiecare amintire a zilelor de glorie alături de Jeanne îl urmăreau neîncetat, ca niște fantome fidele. Știa că îl vor însoți până la sfârșit. În tot acest timp, autoritățile franceze, conduse de regele pe care el însuși îl ajutase să urce pe tron, își consolidau dovezile împotriva lui. Zvonurile despre ritualuri întunecate, despre dispariții misterioase și despre o cruzime de neimaginat circulau tot mai insistent. Însă Gilles nu mai reacționa ca un cavaler de odinioară. Nu mai avea forța sau dorința de a lupta. Fusese complet transformat de dor, de obsesie și de remușcare, devenind doar o umbră palidă a omului care fusese. Fiecare întâlnire cu oamenii legii, fiecare interogatoriu, era de fapt o confruntare directă cu propriile sale tenebre. În ochii acuzatorilor săi el nu vedea dreptate, ci doar o oglindă a propriei sale decăderi. Fiecare privire a lor îi amintea de Jeanne și de flacăra purificatoare, care, paradoxal, îi arsese sufletul. În lungile ore de singurătate, Gilles scria și reflecta. Încerca să surprindă pe hârtie esența ei. Zâmbetul cald, vocea limpede care inspira armate, curajul ei de neclintit și credința care pe el, un nobil cinic, îl inspirase să creadă în ceva mai presus de el însuși. Toate aceste amintiri prețioase se amestecau acum cu frica, cu durerea insuportabilă a pierderii și cu o vinovăție care îl strivea. În nopțile reci și tăcute de la castel, Gilles își imagina adesea că Jeanne îi vorbește din umbră. O auzea șoptindu-i, cerându-i să-i urmeze exemplul de sacrificiu, să-și înțeleagă propriul suflet întunecat și să-și accepte blestemul. Dar pentru Gilles acceptarea nu însemna mântuire. Însemna doar să trăiască zi de zi cu povara zdrobitoare a iubirii pierdute și a propriei sale căderi morale. Era o penitență fără sfârșit. Anul 1451 a adus cu sine inevitabilul. A început procesul împotriva lui Gilles de Rais. Între zidurile reci ale tribunalului, cavalerul părea în mod straniu împăcat cu realitatea, părea resemnat. Dar în adâncul său, fiecare cuvânt rostit, fiecare acuzație, era ca un pumnal care îi sfâșia sufletul, redeschizând rana lăsată de moartea Jeannei. Martorii se perindau, descriind cu groază crimele și faptele sale teribile. Vorbeau despre obsesiile care îl transformaseră dintr-un erou într-un monstru, într-un simbol al fricii care bântuia satele din jur. Gilles asculta în tăcere, dar mintea lui era în altă parte. Se gândea la Jeanne, la puritatea ei acum pierdută pentru totdeauna și la destinul nemilos care îi unise și apoi îi despărțise în cel mai crud mod posibil. Așa cum era de așteptat, judecata s-a încheiat cu condamnarea sa la moarte. Dar, în mod surprinzător, chiar și în fața execuției iminente, Gilles nu se temea de propria soartă. Frica lui era de o altă natură, mult mai profundă. Era frica de a fi pierdut iremediabil tot ce conta, iubirea, lumina și credința pe care Jeanne le adusese pentru o scurtă vreme în viața lui haotică. În ziua de 22 octombrie 1451, Gilles de Rais a fost condus spre locul execuției. Mulțimea adunată îl privea cu un amestec de groază și fascinație morbidă. Dar Gilles simțea că privirile lor nu contau. Singura judecată care avea vreo valoare pentru el era cea a Jeannei. Și,
În ultimele sale momente, în fața morții, a simțit prezența ei. Nu era o prezență fizică, palpabilă. Era ceva mult mai subtil, o certitudine în adâncul sufletului său chinuit. O recunoștea. Îi simțea iubirea, dar și reproșul tăcut. Îi simțea puritatea care îi scotea în evidență propria corupție, dar și blestemul pe care îl împărțeau. Într-un fel ciudat, eliberarea lui Gilles nu a venit prin moartea fizică, ci prin această acceptare finală, eternă, a iubirii și a obsesiei care îl definiseră complet. Flacăra care o mistuise pe Jean ardea acum, simbolic, și în el transformând tragedia sa personală într-o legendă întunecată care avea să rămână în memoria Franței pentru veacuri. Astfel se încheie povestea tragică a doi oameni legați de credință, de pasiune și de un destin implacabil, Jeanne d'Arc, Fecioara Luminii, și Gilles de Rais, cavalerul prins între iubire și umbre. Povestea unui om care a iubit prea mult și a pierdut totul, un suflet sfâșiat de dorința disperată de a păstra vie amintirea femeii care i-a schimbat viața. Legenda lor nu s-a terminat odată cu flăcările sau cu ștreangul. Ea continuă să bântuie istoria și imaginația noastră, ca un ecou al unei iubiri imposibile și al unei obsesii devastatoare. Povestea lor a traversat secolele, dar o întrebare rămâne la fel de vie și astăzi. Din ce oraș urmărește această legendă? Scrie-ne în comentarii și lasă-ți inima să simtă, pentru o clipă, chemarea fecioarei din Orleans și umbrele cavalerului care a iubit-o până la sfârșit. Vă mulțumesc pentru că ați fost alături de noi în această călătorie. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a nu rata următoarele noastre povești. Pe curând,